Salut, dragi prieteni! Bine ați revenit pe canalul Grădina pentru Toți. În acest episod o să discutăm totul despre semănarea cartofilor. Hai să începem! Foarte prezent în dieta noastră, cartoful este o excelentă sursă de nutrienți. Copt, fiert, chiar și fript sau făcut piure, cartoful este o excelentă sursă de carbohidrați care ne hrănesc trupul. Nu subestimați umilul cartof, deoarece în secolul XIX provocat marea foamete irlandeză. A fost cea mai mare foamete din secolul XIX, între 1845 și 1852, datorită faptului că cartoful a făcut mana cartofului, boala aceasta de care toți știm. 1 milion de oameni au murit și alți 1 milion au fost forțați să emigreze pentru a nu muri de foame. Așa că ne bazăm foarte mult pe cartofi. Înainte să te pui la semănat, trebuie să te decizi ce fel de cartofi vrei să cultivi. Și asta depinde de ce fel de cartofi îți place să mănânci. Cartofii cu coajă roșie sunt ceva mai fermi decât cartofii cu coajă albă în general. Cartofii cu coajă roșie ar fi buni la fierbere și pe urmă folosiți la salată de biof, la salată orientală și chiar pentru a fi prăjiți. În schimb, cartoful cu coajă albă ar fi mai bun pentru a fi făcut piure și pentru a fi pus la copt. Eu astăzi o să semăn 6 soiuri, de fapt 7, 3 soiuri de cartofi roșii, soiul Mozart, soiul Red Scarlet, soiul Bella Rosa, 3 soiuri de cartofi albi, Adora, Marabel și Camellia. Aceste soiuri, acești cartofi am cumpărat de pe un magazin online de profil, dar o să semăn și cartofi salvați din recoltele trecute, cum ar fi aceștia. Aceștia sunt soiul Riviera și sunt soi albi. Sunt, cred că, cel mai răspândit soi de cartofi de la noi din țară. Aceștia sunt de la mine din sezonul trecut. Cum ar trebui să arate cartofii înainte de semănare? Păi ar trebui să dezvolte acești colți, eu le zic colți, așa se spune în regiunea mea, în alte regiuni se mai spun ochi, să dezvolte acești colți. Și pentru asta, dacă ai cumpărat niște cartofi de sămânță și nu au dezvoltat acești colți, ar fi bine să-i pui pe pervazul unui geam cu expunere sudică ca acești colți să se activeze. În cazul în care ai și cartofi care au stat în cămară sau în pivniță și au stat foarte mult timp și au dezvoltat acest gen de ochi, colți, cum vreți să le spuneți, nu e nicio problemă și ăștia se pot semăna fără chiar nicio problemă. Eu am și un video despre cum poți să-ți faci propriul tăi cartofi de sămânță cu cartofi cumpărați din supermarket. O să las în descrierea acestui video un link între acel video și o să pun și un marcaj. Marcajul voi pune chiar aici. Dacă cartofii tăi nu prezintă acești colți, nici cea mai mică problemă, îi puneți fără acei colți în pământ, doar că cartoful va necesita mai mult timp până va da tulpinile, tijele, lăstarii afară din pământ. Deci vor fi un pic întârziați, dar nicio problemă dacă nu au acei ochi. Eu voi semăna cartofii în șanțuri făcute. Regula este ca distanța între șanțuri să fie 75 de centimetri și adâncimea între 15-20 de centimetri. Haideți să vedeți. Cum ziceam, 75 de centimetri. Din mijloc în mijloc. Și adâncimea
și adâncimea e pe undeva pe la 18 cm. La întrebarea când să semănăm cartofii, păi răspunsul este în funcție de ce fel de cartofi vrei. Dacă vrei cartofi noi, adică acei cartofi mai micuți, cu coaja mai subțire, care sunt pentru consum imediat, nu pentru depozitare, atunci trebuie semănat la începutul primăverii, martie, început de lună martie, și cules în luna iunie, maxim luna iulie. Dacă cumva ți-e frică că vor îngheța lăstarii, dacă vor ieși din pământ, nu e nicio problemă, și dacă îngheață lăstarii, vor da alți lăstari, numai planta va fi un pic întârziată. În schimb, dacă vrei o cultură principală și vrei să depozitezi cartofii pentru mai mult timp, trebuie să semeni cum seamăn eu acum. Semeni la început de aprilie, mijloc de aprilie, și faci recolta în luna august-septembrie. Și atunci coaja cartofului se va îngroșa, tuberculii vor fi mai mari și în acest fel tu vei putea depozita cartofii peste iarnă. În metoda aceasta de semănat în șanțuri, pământul trebuie să fie săpat, deoarece tuberculii au nevoie să se dezvolte într-un mod armonios. Cu cât e mai afunat pământul, tuberculii se dezvoltă fără opreliști și devin mai mari. De asemenea, cartoful este o plantă foarte gurmandă și are nevoie și de îngrășământ, în special azot, fosfor și potasiu. Eu o să pun gunoi de grajd în fiecare șanț, după cum puteți să vedeți, și cu timpul, pe cum se dezvoltă planta, o să mai vin cu tot felul de fertilizanți din ăștia organici. Ar fi util să puneți și cenușă dacă aveți, numai să nu exagerați, fiindcă cenușa transformă solul în sol alcalin și cartoful preferă un sol un pic mai acid, undeva pH-ul între 5 și 6. Și atunci nu exagerați cu cenușa, dar puteți să puneți și cenușă, fără nicio problemă, la cartof. Pun gunoi de grajd pe tot rândul și apoi semănăm. Distanța între cartofi pe șănțuleț trebuie să fie de 30 de centimetri și neapărat când semănați cartoful, colții să fie orientați în sus, nu în jos. În cazul în care dumneavoastră nu aveți destui cartofi, ce ați putea face ar fi, cum am eu, stați să găsesc un exemplu bun, cum am eu aici, vedeți, acest cartof are și în partea asta și în partea asta colț, l-ați putea secționa în jumate și să puneți o jumătate și cealaltă jumătate separat. În felul ăsta economisiți cartofii de sămânță. Se poate și așa. Chiar s-ar putea să fac chestia asta dacă nu mi-ajung cartofii. O idee, dacă vreți să marcați, să identificați soiul pe care l-ați semănat, puteți să luați așa paletuțe din astea. Asta e soiul care l-am pus în Mozart. Așa. Și îl pun la început de rând. E cu marker permanent. Sper să reziste marcajul ăsta. Voi vedea. A doua metodă pe care o poți face dacă vrei să semeni cartofi este pur și simplu să așezi niște tuberculi, tot așa, cam la 25-30 de centimetri pe pământ. Așa. Așa. Și pur și simplu să vii cu niște fân
și să-i astupi așa cu un mulț. Cam de un strat așa cam de 10-15 cm de paie. Metoda asta se numește root stout și este o metodă foarte bună dacă nu ai chef să sapi. Pământul nu trebuie să săpat neapărat sub cartofi, dar ei trebuie să fie neapărat așezați pe pământ. Și dacă puneți un strat de mulți din paie, ei se vor dezvolta fără nicio problemă. Doar trebuie să-i udați și din când în când eventual veniți cu câte un îngrășământ lichid făcut din materiale organice. Deci asta este metoda root stout. O altă metodă de a semăna cartofi este în ghivece. Dacă nu ai spațiu, dacă nu ai o grădină mare sau dacă nu ai deloc grădină, dar poate ai o curte mai micuță, ai un balcon sau alt tip de spațiu în care ai putea cultiva cartofi, se poate și în ghivece. În ghivece de 25 de litri, 30 de litri, eu aș spune că minim 25 de litri, astea de 40. Cei drepti sunt un pic cam mari. Eu ți-aș recomanda să iei de 25 de litri sau chiar de 30 de litri, dar nu de 40, astea sunt un pic mai cam mari. Dar totuși eu astea le-am avut la îndemână și o să am mai mulți cartofi până la urmă. Da, 25 de litri este suficient. Un ghiveci de 25 de litri este absolut suficient, sau de 30 de litri este absolut suficient pentru a cultiva cartofi în ghiveci. Astea sunt picuți cam mari, sunt de 40 de litri, dar sunt bune și astea acum pentru a cultiva și în metoda asta. Ce facem? O să punem gunoi de grajd la bază, apoi punem cartofi și apoi venim cu un strat de compost. Haideți să vedem. Ăsta e un gunoi de grajd bine putrezit. Nu e voie să fie gunoi de grajd proaspăt pus, fiindcă nu o să ardă plantele. Ok. O să venim cu un pic de compost din materiale organice. Așa. Punem cartofii. Eu o să pun 3. Nu știu dacă luați un ghiveci mai micuț de 25 de litri, 30, puneți doar 2. Și venim și mai punem compost, dar nu punem până sus. Nu punem până sus, punem cam până pe aici. Și pe urmă, pe cum vor da lăstarii din pământ, o să mai punem compost ca să facem așa ca un fel de movilă pe lăstari. Trebuie să o dăm și cam asta este și metoda cu ghivece. Dacă ți-a plăcut până acum acest video, dă un like, abonează-te. Voi continua să fac videouri, să vedeți evoluția cartofilor, să vedeți cu ce o să-i fertilizez eu în continuare. Acum trebuie doar să îi astup, să-i ud și să las natura să-și facă treaba. Abonează-te, apasă clopoțelul de notificări ca să fie anunțat de fiecare dată când scot un video nou și împărtășește acest video și cu prietenii tăi dacă crezi că au nevoie de această informație. Mulțumesc foarte mult, ne vedem data viitoare, pa!